che cabrone, sono malita. Și ghiozdanul pe spatele asta, zic, în Londra și ăla pe spate, cum se zice, mă? Și chitară, joder! Te lo juro que esto es suerte, tío. No. Ah, no, dame un. No, pará. Lo sencillo de ¿no? ¿Ah? ¿Está grabando? ¿Cómo le das algo a Porque sí, porque quiero que digas tu chorrada. Porque quiero que digas chorradas. Păi ce, n-ai nimic, da. No, Două pero perechi. Yo necesito cambio. Guapa, hombre. Ay, no. Două perechi. De pe Pulini. Ia merg. Da, gămă. Am Pulini, zic? Es que eso, ăla stă prea, nu știu Bă, cum. n-aveți minge, copii. Nu te-au pus, n-am mingea. Îți stau minge.